Acum trebuie să scriem altceva, altă idee. Păi da, mă, aia e punct deja. Mai bine Punct. o sărutare ai avut de la mine. Nașpa. În sfârșit ne-am cunoscut. Nu. Ce? Asupra solicitat. Deci? Hai, bagă una de ta acum. Amuzantă. Nu vreau să zic una, dar nu știu. În sfârșit ne-am cunoscut și Hai, ia parte citește tu să auzim și noi cap-coadă. și... Ceva. Ia uite că mă încurcai, mâncați. Bă, frate, deci eu nu ții minte nici 3 secunde. E grav. Citește tare, citește tare. Da, Ca să auzim și noi. deci de aici, nu? Da. Dar nu înțeleg. Ai crezut? Am crezut. Am crezut că ești nebun, dar am descoperit. Tare, tare, tare. Stai puțin. De aici. Acum... A, ce tare. E mișto. Chiar e Căutăm mare. sfârșitul acum. Și trimitem și semne exclamării. Asta e semne exclamării. Și asta e semne întrebării. Păi când am întrebat ceva? Niciodată. Și în sfârșit nu ne-am cunoscut și parte de... Bă, deci aici în gând îmi vine și aici nu pot, când o zic nu vine. Băi, nu pot, totuși. Vreau să dau un like. În sfârșit ne-am cunoscut și parte... Ia uite și tu, bă, de să mor eu dacă mi la vreodată așa Păi ce ceva. parte? Și parte de sărutul mult așteptat ai avut. Cum forțăm paranteză. Și cu limba te-am... Păi, tocmai asta era ideea. Hai. Vreau și mie puțin sucar mental. Eu până una alta. Să mi-ai vine o idee. Nu mă bag pe asta cu... Bună, are să numai una. Ca mine nu mai e niciuna. Nu Auzi. e niciuna. Hai. Da, mă, ceva... Stai să... Hai. Ia zi și tu, Cristiana. Este că eu mă gândeam de asta. Încercam. Și ceva amuzant poate să fie, să știi că noi... De îți place, Da, de păi nu-ți place, altă mama nu mai face. Nu de îți place, de nu-ți Bună, place, place, mama alt tot te îți place. De nu-ți place? Nu. Mama alta nu mai face. Mama alta nu mai face. Asta e veche, mă. Păi și ce? Bagi la puzzle. Nu mă să-i zici că mama tot te place. Nu să-i zici, nu să-i zici de el bun, nebun. Nu. Păi nu, că acum e de vorba de ea. Iată, Lasă, lasă, că n-are legătură. Ei zici, am apărut eu și gata. A apărut și gata. Ce mai vrei? Ieși acasă. De asta trebuie să scrii cu ieși Asta eu acasă. scriu, da. Ultima dată. Și acum unește, nu știu ce, cu nu știu ce, ieși acasă. Așa faci? Păi dar nu avem cuvintele ieși și acasă. Da, așa. Da. Le formulăm acum, hai. Nu, mă, nu. Păi aia Nu trebuie să faci mă. alfabetul. Facem la sfârșit acolo. Ieși acasă, ce mai unește, nu mai unește nimic. Da. Păi hai să făcăm pe aia cu bună, cu rea. Păi da, zi continuarea. Eu sunt a ta, nu știu. Rău bun, dar nu e bine. Pentru mama ești Tu ai tot ce ai cu bun, mama. dar nu... Nu știu. Cred că am o găurică în patele... Sau e găurică de la ăstea. De la ala. Bagă-mă bună, nu, cum să rost de ea și gata. Dacă sunt bună sau rea, pe parcurs tu vei afla.
semnul întrebării. Mirării. Da. Am o Cristiana, ce faci? Păi mă gândesc Face că bine. tot fac aici și nu Trebuie știu, și da. ție semn. Chiar dacă sunt bună, rea, fă-mă să fiu doar a ta. Da. Aoleu, bagă pe asta că e forță. Am uitat. Chiar dacă sunt Chiar- bună rea, frumos să fiu doar a ta. Da. Mamă, asta e bombă. Da. Hai. Bravo, mă, Idei de... briliante am. Acolo, acolo tot la greșilea. Solo. Îl toleam până... Solo. Solo. Hai, chiar. Hai, bagă de indicații. Hai că e drăguț, n-are nimic. Chiar. Iar cu chiar. Păi și dacă pe ăsta știm. Nu, chiar dacă sunt bună rea. Pe unde mai scrie chiar? Aici, chiar dacă am fost de orgolioși. Păi și ce, mă, ce are? De sunt bună sau rea, fă-mă să fiu doar a ta. Da. Așa Da. merge. Ori sunt bună, ori sunt rea. Nu, frumos de să sunt fiu bună. doar a ta. Că nu or să. Ori De. sau... Sau de sunt bună sau sunt rea, fă-mă să fiu doar a ta. Păi, Păi da. Ce tare. E aici, a rămas așa, ce drăguț e. Nu, eu sunt... Dați-mă semnul întrebării și puneți-l în minte. Am o întrebare și acum... nu este greu, știu doar eu. Ce inimă de gheață ai tine. Lasă-mă pe mine să te... Na, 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 na. Nu avem pe aia minte, cum e, mă? Între două, nu te Pințul. plouă. Mamă, eu asta mi-a rămas în minte într-una. Te caută mulțime. Nu, măi, mă, de maneaua aia de să știu, bagă tare. Sau sunt rea? Bagă, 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 bine, bagă, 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 nimeni nu mai e ca tine. Și cum ai ziceam eu? Bagă, bagă. Ha? Și cum zisă eu? Rupe, rupe, rupe tot. Ești nenorocire, haide să te pup în bot. Să Că mor vin eu după la tine. Să vă ridăm la petrecere. E melodie? Păi, cum? De De unde credeai că o zicem? Ah, i-am crezut că ați inventat voi. Nu. Ah, mai avem puțin vineri să facem playlist. Să vezi și atunci certuri. Nu, eu nu vreau, eu vreau pe aia să ne zică o listă de 10 melodii. Păi nu cred că bagă nimic din ce vrem, noi bagă ce vrem. Fiecare câte 2-3 Nu, că am melodii. zis că Și scrie gata. și acolo, Nu, în mă. reguli. Da, Înainte, da. Dar nu să ar fi vom bine face fiecare să genul, eu fiecare să Câte două melodii aibă fiecare. dreptul la 2-3 melodii, să care le vrea el. Cele mai preferate, cele mai frumoase care sunt pentru el. Da, mă las că vedem noi oricum. Și așa de ăla spune unele, ăla pune unele Da. și așa e ca lumea, știi? Ascultă până la urmă fiecare ceea Da. ce și-a dorit. Așa nu, nici mie nu mi-ar conveni să ascult numai ce vrei tu, de exemplu. Da, seama că nici mie nu mi-ar conveni să ascult ce vrei tu. Păi normal, E tot aia, mai. că toate cred că la fel. exact. Da, Așa oricum o să ascultă fie ce o să fiecare. zic aia, o să ne placă la toate. Dacă Toate mai- suntem noi săraci acum, ieri, Adică tot timpul Bă, când am auzit Raki Taki, Mă. bă,